Ești pregătit să-ți realizezi autoportretul? Dar ce este un portret? Un portret este un gen în artele plastice, adică în pictură, sculptură, desen sau gravură, în care este reprezentată o persoană. Portretul pe care și-l face artistul sieși se numește autoportret. Artistul transcrie în imagine realitatea exterioară, oferind spectatorului detalii prețioase despre model, putând chiar să-i dezvăluie personalitatea prin indicii precum expresia, trăsăturile feței, poziția corpului. Acest tablou a fost pictat cu mai bine de 100 de ani în urmă, într-o epocă în care fotografia de-abia se inventase. Prin intermediul desenelor și tablourilor, putem transmite imaginea unei persoane peste generații. Femeia reprezentată este o tânără țărancă din județul Iași. Inelul și marama pe care le poartă ne indică faptul că este căsătorită. De ce crezi că ne privește? Prin autoportrete, artiștii întreprind o adevărată explorare a lor înșiși, putând transcrie în imagini expresii precum bucurie, melancolie, suferință. Pictorul Sabin Pop a făcut acest autoportret când avea 29 de ani pentru a ne prezenta chipul său. Artistul se reprezintă frontal, într-o atitudine serioasă, uitându-se la spectator. Ce vrea oare să ne transmită? În zilele noastre, chiar dacă există fotografia, artiștii continuă să facă autoportrete pentru a transmite o anumită imagine în care doresc să fie văzuți sau pentru a-și arăta emoțiile. Se folosește ca suport o coală de carton de dimensiunea A4 care se acopere cu un grund acrilic pentru a crea o aderență mai bună a culorii la suport. Grundul se va aplica în mai multe straturi uniforme cu un penson lat pe ambele părți pentru a preveni curbarea colii. O schiță în creion este un prim punct de plecare pentru orice pictură reușită, pentru că în acest fel se stabilește compoziția. După uscare, cu un creion, se împarte suprafața de lucru în 4 părți egale pentru o mai bună perspectivă asupra câmpului de lucru. Se desenează un oval, se trasează 2 linii curbe care să împartă ovalul în 3 părți egale. Împărțirea normală se face în 4 părți egale, dar, la acest model, părul nu este vizibil. Prima linie va desemna poziția ochilor, iar o a doua linie rădăcina nasului. Perpendicular pe cele 2 linii se va trasa o a 3-a linie curbă, care va indica poziția nasului. Liniile le trasăm curbe pentru că avem ca model un semiprofil. În cazul unui portret frontal, liniile vor fi drepte.
Desenați forma capului în funcție de modelul pe care îl aveți în față, folosindu-vă de ovalul și de secțiunile deja existente. Odată terminată schița în creion, trecem la etapa de culoare. Substratul pentru culoarea pielii este un amestec de mai multe culori: ocru, galben, roșu, verde și alb, în cantități diferite în funcție de nuanța de ten dorită. Pentru acest portret am folosit culori acrilice. Culorile acrilice se pot dilua cu apă, dar, odată uscate, acestea devin rezistente la aproape orice solvent. Însă pot fi folosite orice fel de culori: guașe, tempera, ulei, etc. În funcție de cât de mult diluăm cu apă culorile acrilice, lucrarea finală poate semăna cu o lucrare în acuarelă, în culori în ulei, sau poate avea aspectul propriu de pictură în culori acrilice, aspect ce nu poate fi obținut folosind alte tipuri de culori. Acest prim pas în care pictăm un substrat, chiar dacă ulterior îl acoperim complet sau nu, este necesar pentru a evalua raporturile dintre culori. Pentru că nu trebuie să așteptăm uscarea straturilor, culorile acrilice fiind culori cu uscare rapidă, se pot adăuga noi nuanțe și valori, crescând interesul fiecărei zone a portretului. Cu o pensulă moale, acoperim zonele cele mai luminoase ale portretului cu o culoare apoasă mai deschisă, iar în zonele mai întunecate vom folosi o culoare la fel de diluată, dar mai închisă, creând astfel o trecere subtilă între cele două zone.
Pentru detalii, ținem cont de faptul că vopselele acrilice sunt fluide. Prin diluarea cu puțină apă, culorile nu își pierd prea mult din puterea de acoperire, dar devin mult mai fluide. Rezumat. Împarte suprafața de lucru în 4 părți egale. O schiță în creion este primul pas în crearea oricărei compoziții. Pictează un substrat de culoare caldă pentru a evalua contrastele. Diluează culorile acrilice cu puțină apă pentru trecerile subtile între zonele contrastante. Nu folosi niciodată negrul în amestecurile de culoare pentru a reda zonele întunecate ale unui portret.